De mai gândiți-vă că și Rapidul, dar Rapidul dacă nu promova, dacă n-avea tăria să-l ia pe Miță Iosif, antrenor, nu mai aveau variante, l-a forțat suporterii mâna, erau ca și lupta era ca și pierdută și a făcut imposibilul Mihai Iosif. Da, să găsească un țapi sfârșitor, l-au aruncat pe Mihai Iosif. Mihai Iosif a făcut de așa natură încât a venit pe turnantă, a promovat în B, a promovat în A. Da. Fiți atenți, el, cu ideile lui. Păi domnule, uite, mă uit acum. Miță Iosif a lăsat echipa pe locul 9, nu? Da. Fără să joace cu Mediașu și cu Clinceniu. Iar acum Rapidul este pe locul 9, după două jocuri cu Mediașu și Clinceniu. E adevărat, da. Are și alte perspective. Haideți să mergem în Superliga lui Mitică. Nu laud că sau nu-l spun că Mutu nu este un antrenor și n-au făcut afacere bună. Dar eu spun să țin aproape de Miță Iosif, repede. Ce părere aveți de Tamaș, de exemplu, la 38 de ani, dorit de Rapid și de FC Brașov, în momentul de față titular la Voluntari? Mai poate să ducă în concediu? Mai are chef? Ce părere aveți? Nu știu de chef. Nu știu, dacă n-are bani, trebuie să aibă chef. Corect, așa este. Iar la vârsta asta ai nevoie de bani, așa că te duci, te zbați, mai ales că el e ca un taur. Da, îl vedeți să facă ceva în fotbal după ce se lasă? Să continue pe o carieră, nu știu, de manager, de antrenor? Nu știu. Nu știu cât are nervii de tari. Nu știu. El nu e un băiat prost. Eu l-am cunoscut. Eu l-aduceam la Voluntar de acum 4 ani. Da. Am vorbit cu el și venea. Dar nu știu dacă la Rapid e de el. E de el, așa este. Adică nu poți să faci o echipă, să mă ierte, dar nu poți să faci o echipă mare numai cu babe. Vă referiți aici la Junior Maia, Săpunarul, Dragoș Grigore? Înțelegeți ce... Da. Trebuie să mai bagi câte o tinerică așa. Să ia ochii. Nu, să joace în horă. Sunt trei oameni pe care eu îi cunosc, sunt oameni destoinici. Da. Cine? Sunt niște, să nu le... Cred că îi știi și tu. Niște oameni în vârstă care ajută... A, vă referiți la domnul Iuhas, tata Nițu și așa mai departe. Da, sigur că da. Și tata, și domnul Nițu și Iuhas sunt prietenii mei și sunt oameni destoinici, oameni de afaceri cu bani mulți. Și băiatul lui Iuhas este un înfocat din Amovis și el pune bani. Adică, dom'le, când îi iei pe oamenii ăștia, te bazezi pe câteva sute de mii, dar nu pe milioane. Corect. Și atunci trebuie să vină unul singur care să coaguleze inclusiv banii de la suporteri și el să conducă și să-și asume. Și în succesele. Corect, de acord cu dumneavoastră. Păi, și nu prea s-a întâmplat asta, pentru că vedeți, Iuliu Mureșan a avut un discurs, zic eu, corect. A spus, domnule. Nu, a greșit când a venit la Dinamo Iuliu Mureșan. Asta vreau să spun, domnule. Dar el e un conducător bun. Da, ați văzut că a spus, domnule, la mine nu există să se bage nici Nicolae Badea peste mine. Ori conduc eu, ori plec. Asta a spus Iuliu Mureșan și uitați că până la urmă. Nu poți, avându-l pe Badea, nu poți să conduci tu. Oameni buni, ascultați-mă ce vă spun. Este o ierarhie mondială, nu românească. Așa. Șmecherul conduce. Ce dracu, bă, și ăla... Badea în continuare șmecherul lui Dinamo, putem spune asta? Da, Badea este pricopsit, bă, Badea are 3-400 de milioane de euro. Păi și atunci de ce nu vine la Dinamo să-l cumpere? Și fii atent aici, îți spun eu. Nici nu greșește Badea. Fii atent aici, că nu i-a pus cercelul la nas nimeni până acum. Fii atent aici. Deci de ce nu vine, domn președinte, să bagi odată 10-15 milioane? Nu poate, băi, frate. La Dinamo e greu să vii. La Dinamo... Așa, spune-ți tot. Te faci nereguli imense ca să poți să vii. Serios?